Gheorghe Falcă, un lider de succes, un învingător. În 1998 devine lider al Organizației Naționale de Tineret. Era un moment în care democrații aveau nevoie de un suflu nou, de un plus de energie. Anul 2000, Gheorghe Falcă este ales vicepreședinte al Consiliului Județean Arad. Începe experiența administrativă și un parcurs de succes. 2004, după o bătălie grea, Gheorghe Falcă a câștigat primăria Aradului. În singurul oraș din Ardeal dominat de stânga, lucrurile își reiau de acum mersul firesc: ordine, investiții și dezvoltare. Ordine în primărie, ordine în oraș, acum! În 2008 refuză orice compromis populist și promite arădenilor doar că vor continua munca pentru oraș. Gheorghe Falcă recâștigă poziția de primar, o victorie detașată din primul tur cu 70% din voturi. Tot în 2008, la alegerile parlamentare, județul și municipiul Arad trimit 7 aleși PDL în Parlamentul României. E o victorie fără precedent în istoria partidului. Lucrurile bune se fac în echipă. În 2012, Gheorghe Falcă inițiază la Arad o alianță pentru victorie, Mișcarea Creștin-Liberală. Deschide partidul către societatea civilă și împrospătează radical lista consilierilor locali. Se dovedește o strategie de succes. Gheorghe Falcă recâștigă primăria la cea mai mare diferență față de un contracandidat USL, peste 20%. Ca alianță, Mișcarea Creștin-Liberală e victorioasă și în județ. Un membru PDL câștigă președinția Consiliului Județean. Alegerile parlamentare 2012. La Arad, strategia locală oferă o viziune de unitate națională a dreptei. Aradul are în Parlament 4 aleși ai dreptei, la egalitate cu uriașa coaliție a USL. Pentru toate acestea a fost nevoie de o viziune, de un om care să refuze compromisul, rămânând fidel principiilor dreptei: prosperitate prin muncă, ierarhie și merit, comunitate. În România vorbim de câțiva ani despre reforma statului. Mai mult, în România, câțiva lideri politici curajoși au început deja această reformă. Știm că reforma este imperativă pentru că România este o țară a dezechilibrelor. În 20 de ani, statul social creat fraudulos ne-a împins aproape de faliment. Acum, în România, 3/4 din resursele statului sunt cheltuite cu salarii, pensii și ajutoare sociale. Iar statul este nevoit să renunțe la investiții, renunțând la viitorul nostru. Până acum, guvernanții au preferat să gestioneze penuria și risipa, iar asistența socială s-a transformat într-un sistem de mită electorală. Administrația publică a creat birocrație, sistemul sanitar a produs 11 milioane de operații într-un singur an, iar sistemul de învățământ a devenit ineficient și neperformant. Știm că aceste lucruri trebuie schimbate. Știm că trebuie să credem cu adevărat în schimbare, să credem cu adevărat într-un stat puternic, dar discret, un stat al legilor clare și ferme, un stat care trebuie să recompenseze doar munca, meritul și inițiativa, un stat care să ofere comunității șansa de a renaște într-o societate vie. O societate vie a celor activi, liberi, competenți și responsabili. O societate vie care să propună un alt sens al parteneriatului dintre cetățeni și stat, un parteneriat în care puterea să revină celor onești, oamenilor de valoare, liderilor și profesioniștilor. Acesta este proiectul meu. O societate vie a celor care refuză risipa și statutul de asistat, a celor plini de speranțe care construiesc România. E societatea vie în care cred, societatea vie a celor puternici. A fost nevoie de un lider. Gheorghe Falcă, experiența victoriilor.